Ca niciodată, tinerii par interesați de ceea ce înseamnă competiție sportivă, dar nu doar ca prezență în tribune, ci în calitate de concurenți. Mă bucur să mă aflu aici pentru dumneavoastră. Chiar e o organizare și e o foarte bună pentru tineri, atrage tineretul de peste tot, nu numai în Roman sau Târgu Neamț. Și reprezint clubul de 25 de ani, chiar am de aici din Roman la dumneavoastră sportivi legitimați în cadrul Federației Române de Cultură și Fitness, care au obținut locuri chiar foarte bune și mulțumesc domnului Ben pentru pregătirea lor. Și a doua etapă sper să fie cât mai mulți și o să mai aducem și noi de la Târgu Neamț. Acum a fost așa într-un timp foarte scurt. Așteptările mele deocamdată sunt exact pe măsură. S-au numărat un număr record de participanți, fiind prima ediție mai ales de acest gen de la noi din oraș. Speranțele de viitor sunt foarte mari, o să continuăm să facem acest concurs an de an. Vom face o nouă tradiție în oraș, ținând cont că niciodată nu s-a mai făcut, o să fie ceva nou. Campionii sunt la junior fete Diana Costan, la senior fete Andreea Pătrașcu, la senior 75 de kilograme Dan Stănescu, senior 80 de kilograme Mihai Moroșanu, 80 de kilograme plus Constantin Constantinescu, la junior 65 de kilograme Alexandru Stafie, 75 de kilograme Romică Homer, iar la 75 de kilograme plus Răzvan Nahoi.